Salutare! Aici avem un nou videoclip. Ne ducem la o cascadă înghețată. Ne băgăm pe aici printre... Ia uitați, numai pufișuri. Haideți, bă! Uite, Dani, cu ăsta să Ia uitați cum arată. Bă, să-mi bag! Haideți, bă! Mamă, cum arată! Foai! Care să bagă sub ea? Dar nu le sparge, bă, Dani! Ce vrei, mă? Ia uite acolo câine. Bagă-te înăuntru, că Au fost și de să-mi bag! Bă! Ia uite aici. Bună ziua! Ne uităm! Poate cade gheața aia pe voi, mă. Bă, dă-te Ilie de acolo. Ia uite. N-au și zic ăștia că locuri faine numai la mine. Mamă, ce Bă, telescopetică. să se bage mine. Faceți o poză? Eu n-am telefon. Bă, ce rău îmi pare că e. Mamă, ce șmecher e. Acolo. Bă, mă, înăuntru. Ia Mamă, uite ia acolo. uite surțile aici, frate. Ia uite. Facem niște poze sub viață. Ce căutăm la mine acasă? Dă-te căcă, dă-te. Deci, mamă, știu eu. Gata, acum avem casă. Stai așa, stai. Bă, dar nu mai vă țineți dracu. Gata, avem cameră de lucru. Mamă, ești Aici să frumos. faceți o poză. Hai și eu, Irica. Cum a înghețat cascada asta. Faceți-mă o poză. Stai așa, stai. Asta, da. Acum Dani vrea să spargă toată gheața aia. Dă-i, Dani! Da-te o târzoare, că vreau să urc acolo. Pot, să nu fac. Ai grijă, dracu. Să vezi ce se sparge, mamă. Nu se crapă. De jos. Unde te sui căcă? Ce dracu să caut? Mamă, e faza e cum mai cobor de aici. O, că nu vine gheata să urcă în sus, gheata să duce în jos. Uite, la mine. Uite, mișto. Mișto? Pe de mișto. Băi, se vede foarte mișto. Uită-te la Achea. Băi, și prost. Nu, dar aici nu poți de jos. Bravo, băieții. Eu zic să stai pe curs. Stai pe curs, stai. Aia că mi-a dat de pardă, cum fac pula. Cam așa. Cum a apăsat ăsta. S-a băgat acolo să dărâme. Uite și-a pus Uai să-mi bag pula. încă o bucată. Ia cum arată. Stai mă la ei. Să vezi când cade asta. Te îngățarnează, te îngățarnează dacă te deschiață. Și acum ce face că cănează? Nu Nu cade. văd când curge apa, prost. Deschiați în tot. Mai da, știi, bă, mi-a ghița mâna, nu mai pot să mă țin de ea acolo. Care să bagă spaiul? Te filmezi? Dar vezi să nu juc glâșul, stai așa. Dă-i. Dă-te. Dă-te în sus! Cam unde? Dai, că te duc pe jos. Pentru Mă dă-te așa, afară. Dar unde, dracu? Ia uite, bă. La fix mi-a luat picioare. Îmi bag. La fix asta. Cum arată acum. Scramble eggs. tine, mă. Hai că e scramble eggs. Hai că mă dăm de dăm. Hai, mamă, ce e acolo? Aici, bă, nu crezi asta mare. Scramble eggs. Mamă, ce pica pe Dani pe mine. Ce cădea pe piciorul în cap. Mai pot în capul de ăsta, te-ai scos. Păi mai mergem la Doliam. Hai, Dă-i, Achea, că puneai tu puterea aia. dă-i în marți, mă. Unde? Da, de putere. Asta e ceață. Da, dar nu, că Pe dracu. Acum vom încheia episodul, că gheața aia nu mai merge spartă. A zis că crea să-i dați un În like. fine, sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, un subscribe și ne mai vedem.